broască. Urmărește-o. Vine aici. Ia vedeți ce frumos se ridică acum la suprafață? Păi nu mai are aer. Da. Hai, ieși, mă. Ieși, mă, să te filmezi. Îți dau ocul ăla. Nu te băga sub barcă. Ia uite-mă să bagă. Băi, broască. Da, e de desubt de acum, gata. Dă-i cu eligea. Gata. Intră sub barcă. Șmecheră broască asta. Șmecheră broască. A ieșit? Da. Aproape o vedeți frumoasă. Coming up. Hai, ia uite. Oh. O ieșit la poză. Da, bravo, măi. Wow, veniți aici! Uite! Foaca, băi, sau probleme. Ia uite o pană! Hai, da, Alexei nu a luat direct. Ia, veniți aici. Uite sus. Sus. Hai, așa și voi, sus. Bine? Să vedem mai bine. Ține de mână, nu, că dacă se dezechilibrează. Alexei, nu de mână. E cu poză? E mare! Este! Mai iese o dată, cred că. Ia uite, pe data. Să face fotografie. Ține de mână ca să se balansează, nu cade la. Ai văzut? Să facem și voi! Boaca. Mai nu facem bani aici. De ce? 4, 3, Iese. 1, 0! Poză. Ai vreo chestie cu careta? Iar și deodată asta, ce să văd. Și cu careta. Da, pe bune, chiar a fost super. Zero. Ai ieșit! Careta! E a noastră. Plecați de acolo. Da. Smaine.